Raba, Granata Records. 2009 era voastră, 86 era noastră. 86 versus apostrof 86. Pentru că lumea trebuie să știe, lumea trebuie să cunoască. Ne faceți țigani de fiecare dată, vă transmitem că insulta e neputință exagerată. Voi sunteți aceia care în zadar încearcă să spele prin minciună o istorie pătată. N-aveți nicio șansă, nici n-o să aveți vreodată. Noi avem ce n-aveți voi, o istorie curată. Diferența e mare și se vede de pe Marte. Rapidiștii au fost prezenți la universitate, au luptat alături de studenți pentru libertate, s-au pus în fața gloanțelor pentru dreptate. Voi vă mândriți ca niște lași cu titluri furate, vă scremeți valoarea după meciuri trucate și scuzați un furt prin argumente aberante, iar apoi cântați în turmă piese copiate. După wac, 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 diri, diri, da, facem pauză, vă rog, ascultați dovada, da, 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 da. Ridicați o mână sus și strigați cu noi pe beat. Rapid e România, România e rapid. Ridicați degetul mijlociu, dar pentru altceva, să trimitem avortonii înapoi la Moscova. Ridicați o mână sus și strigați cu noi pe beat. Rapid e România, România e rapid. Ridicați degetul mijlociu, dar pentru altceva, să trimitem avortonii înapoi la Moscova. Giulești, patria noastră, 2009, 86 era noastră. E timpul să împărțim istoria în două. 86 de ani de legendă giuleșteană. Rapid București nu e o emblemă, e o icoană. 13 cupe, 4 supercupe, 4 campionate cu cel din 42 din inimile noastre. Finala cec din 40, 2 cupe balcanice și fotbaliști au devenit legende emblematice. Da, știm, am stat 10 ani în B, suntem mândri noi cu PCR-ul, n-am făcut coaliție. Puși la zi de comuniști, sunt curios ce fani ar fi așteptat un titlu 32 de ani. 86-le nostru reprezintă tradiție. 86 de ani pictați cu lacrimi de ambiție. Rapidismul înseamnă libertate în orice condiție, căci a depășit de-a lungul vremii orice interdicție. 86-le vostru reprezintă doar un an în care nu ați câștigat și ați primit o cupă în dar. E anul care ar trebui scos din orice calendar. Regimul ceaușist își făcuse treaba, iar încă ne scârbă de sistemul ăla perfid ce câștiga campionate pe filieră de partid. Fotbaliști amenințați, racolați sau care se închinau sistemului pentru grade militare. Se călca pe cadavre, se desfințau echipe abuziv. Dacă rușii foloseau prezervativ, n-ar fi existat clubul vostru seropozitiv.